Programul DOR este o inițiativă a Guvernului Republicii Moldova care constă în organizarea anuală, în luna august, a unui program de vară pentru copiii cetățenilor din Republica Moldova aflați peste hotare. Anul acesta s-au adunat 100 de tineri din 13 țări. Copiii participă la ateliere despre istoria țării, muzica populară, limba română, bucătăria tradițională, meșteșugărit și instrumentele naționale. Se întâlnesc de asemenea cu personalități din Moldova și participă la excursii prin țară. Chiar dacă s-a născut și locuiește împreună cu familia în Portugalia, Mădălina cunoaște foarte bine să scrie și să vorbească în limba română. Asta pentru că mami e profesoară de limbă și literatură română și acasă avem lecții de română. Facem activități cu asociații de moldoveni din Portugalia, Asociația Miorița, și avem la sărbători poezii, cântece, dansuri, toate cu tradiții și culturi moldovenești. Eugen locuiește în Ucraina și este pentru prima dată în Moldova. La tabăra DOR îi place enorm și este convins că va reveni aici încă de multe ori. Aici este foarte frumoasă natura și DOR mi-a plăcut foarte tare și să mai vin foarte multe ori aici. Am decis să vin anume la DOR pentru că mi s-a părut în genere conceptul foarte interesant. Mi s-a părut foarte interesant faptul că voi putea face cunoștințe cu tineri care locuiesc în alte țări, însă sunt originari din Republica Moldova. Adriana a locuit în Moldova doar până la vârsta de 3 ani, după care împreună cu familia a plecat în Grecia. Am fost și anul trecut și mi-a plăcut foarte mult, a fost distractiv, am făcut ateliere și mi-am făcut prieteni noi și am venit și anul acesta. Mi-ar plăcea să mă întorc în Moldova, dar acolo am mai multe posibilități la școală să învăț mai bine, facem diferite activități, sporturi acolo, ceea ce nu putem face. La școală mă ocup cu tenisul, atletică ușoară, dans grecesc popular, mă ocup cu modelingul și cam atât. Sunt din raionul Căușeni. Am fost la câteva tabere. Aceasta este cea mai de top, este de nota 10, aș spune. Sunt condiții de nota 10 și, evident, este unica tabără care permite să-ți faci cunoștință cu persoanele de psihotare, prietenii de vârsta noastră de psihotare. Celelalte tabere nu am observat. Am cunoscut personalități din diferite țări, cum ar fi Portugalia, Spania, Grecia, Italia, foarte mulți, din Ucraina și Cehia. Nicoleta s-a născut și locuiește în Italia, însă vine în Moldova în fiecare an pentru a-și vizita bunicii și rudele. Îmi plac copiii, tradițiile și atelierele foarte mult. Am învățat, de exemplu, cum se cioplește în lemn, cum se creează dintr-un lemn simplu o lingură sau un fluier sau un toc. Am învățat cu ceramica cum se fac, de exemplu, farfurii sau diferite creiere. Așa. Sunt de Republica Moldova. Am deci să vin la tabăra DOR să capăt o nouă experiență, să cunosc alți copii, să îmi fac prieteni noi, să mă simt bine, să mă distrez, să cunosc alte lucruri despre țara în care locuiesc. Și îmi place Moldova. Îmi place mătușa mea, bratan meu și prieteni cu cine am născut. Îmi place tot. Casele mea nu pot să o las. Și nu vreau, identitatea mea este Moldova și nu pot să nu merg aici că fiecare an. Este un program excelent, în opinia mea. Este probabil cel mai frumos program al Biroului pentru Relații cu Diaspora. Sperăm că nu doar în acest an, dar mereu va continua acest program și va avea susținerea Guvernului Republicii Moldova, pentru că, după cum vedeți, copiii la această tabără sunt minunați, ei se simt foarte bine. Noi, la rândul nostru, încercăm să facem cât mai divers programul și atelierile lor în cursul acestor 10 zile când sunt în cadrul acestui program la Vadul lui Vodă. Sperăm din tot sufletul că acești copii vor merge în afara hotarilor și vor păstra amintiri frumoase încă mult timp după această tabără. Copiii care participă în cadrul programului DOR sunt deosebiți, sunt copii inteligenți, educați, dornici de tot ceea ce facem noi aici, pentru că ei știu unde vin, sunt pregătiți și abia așteaptă toate atelierele pe care le pregătim noi pentru ei.
La sfârșitul zilei, tinerii au avut ocazia să stea de vorbă cu maestrul Eugen Doga. Împreună au vizionat secvențe din filmul Maria Mirabela, au cântat și au aflat cum a fost copilăria maestrului. Mă bucură că voi, uite, aici s-a adunat această lume, copiii aceștia din diferite colțuri, din păcate, care i-a dezbinat iarăși țara asta, care trebuie să-i țină, să nu pe urmă să fugă și pe urmă ei să-i adună. Dar nu trebuie să fugă, de atunci cineva trebuie să-i adune. Dar faptul că totuși s-au găsit acești oameni de curaj de la această diasporă, eu cred că e un lucru foarte bun, fiindcă cum n-ar fi dorul tot și, uite, și am văzut că este și titlul de bază, acest dor, care îi aduce pe toți acasă, îi adună și eu cred că este și călăuza pentru ei, pentru viitor. Tabăra DOR se desfășoară sub patronajul guvernului și este organizată anual de către Biroul pentru Relații cu Diaspora. Programul își propune să consolideze legăturile culturale și de identitatele copiilor din diasporă cu țara de origine, Republica Moldova.